Well, hello everyone and welcome to my English channel. Today I'm going to teach you how to quack in English. Just stay tuned. Now, today I'm going to teach you something in English, not to quack. Well, I'm going to teach you to quack also if you want me to, but the main reason is how to quack. You can't just quack just like that. Imagine if you want to quack and you say woof, woof, woof. Some people think, and not only think, but they believe and they say and they spread the word out there that English is not important. The pronunciation in English is not important. Well, it is important. I'll tell you why. What if you want to quack something and you start barking? Got the drift? Either way, stay tuned for more. I'm Julian D. Morse. Bun, acum să întorc, să zic așa, să trec la limba română și să încep să zic. Tot ce am spus până acum, cei care au înțeles, cei care nu au înțeles vor înțelege acum. Am pregătit un material, singurul de fapt material pe care îl voi face gratuit, pentru că nu mai intru în detalii de ce, cele negative, voi intra în detalii, vă voi da detaliile pozitive. Banii de pe meditații se vor duce către animalele străzii. Fie că vreți să donați unor persoane care se ocupă cu animalele străzii, ca o îngrijire 4, 5, 6, 7, 9 câini, pisici, fie că donați banii de meditații pe care de fapt ar trebui să mi-i dați mie, îi plătiți organizațiilor care se ocupă cu ajutorul animalelor străzii, adăposturi și așa mai departe. Da? Deci eu nu voi lua niciun ban, toți banii, toată suma se va duce către unde cred domniile voastre.